Bună! Numele meu este Adriana Arhire și sunt director general al companiei IT Genetics. Misiunea noastră este de a conecta oamenii cu tehnologia și de a automatiza procesele companiei tale. Noi te putem ajuta cu evaluarea fluxurilor tale interne și putem să venim cu o propunere de îmbunătățire și de creștere a productivității. Sperăm nu a costurilor. Sunt de 23 de ani în activitate și mi-am dat majoratul în ceea ce înseamnă transformare digitală. De ce atât de mult? Fiindcă în fiecare zi îmi dau seama cât de mult am de învățat de la partenerii și clienții noștri și cât de mult îmi place. De ce IT Genetics? Simplu. În IT Genetics poți să construiești, să te dezvolți ca om, ca profesionist, ca partener și să lucrezi alături de o echipă frumoasă cu care să împărtășești aceleași pasiuni.